Salutare tuturor, eu sunt Bianca și am vrut să filmez azi un videoclip și nu mai aveam spațiu și nu mi l-a salvat. Și acest joculeț este un joc cu capre. Cu capre. Da, cu capre. Ok, uite ăsta ce urât se uită la mine și dacă eu sunt un capră nebună, eu pot să fac chestia asta. Așa. Și el nu o să se mai uite niciodată la mine. Și dacă eu vreau, pot să fac și chestia asta. Și pot să le iau cu mine cu limba. Dar sunt o capră genială. Ăstea ce fac aici? Ok. Ăstea protestează, mă, bam! Nu mai protestați. Ai crezut că scapi? Și te-l pe ăla care protestează cel mai tare, du-te de aici. L-am aruncat, am crezut că l-am aruncat peste gard. Tu nu mai veni cu plăcuțe după tine. Ok, ia să vedem. Voi o vedeți cum merge? Da, această capră poate face și chestia asta. Vine după mine, domnul. Hai să lăsăm pe domnul. Și hai să caprăsări. Așa. Mergem în piscină. Sper să nu-mi iau copyright. Ok, o să vorbesc eu peste ca să nu-mi iau copyright. Sper că nu-i muzică de copyright. Dacă nu, trebuie să pun eu muzică pe fundal. Dacă și știu cum se pune muzica, dacă e. Ok, capra asta știe și să urce. Știe și să urce scări. Ok, haide, capra. Capra asta sare. Și hai să ne urcăm să ne dăm pe topogani. Yay! Videoclipul ăsta va... Videoclipul asta va fi mai scurt din cauza că nu prea am timp să-l filmez, dar mâine vă promit că vor apărea 2 episoade pe acest canal. 3, scuze. Fiindcă eu am chef de filmări. Și episodul ăsta care am vrut eu să-l filmez, mi-a apărut eroare la el, să vă povestesc ce s-a întâmplat. Mi-a apărut eroare și pur și simplu nu m-a lăsat să-l postez, așa că ăsta va fi mai scurt, fiindcă ăsta videoclipul ăla l-am făcut mai devreme și aveam vreo 30 de minute de filmat și am filmat 30 de minute, atâta, adică nu te simți bine. Și cred că o să filmez mai puțin azi, dar mâine primiți 3 episoade, din cauza că nu prea am timp să filmez și filmez acum vreo 10 minute, cam așa, și după îl postez și cam atât o să vedeți pe acest canal, dacă nu s-ar putea să mai postez încă unul. Și știu, am înnebunit cu YouTube-ul. Haide mă, capră, urci. Urci? Așa. Hai să mergem pe această macara. Uite pe ea acolo ce fac. Această capră știe să urce scări perfect. Uitați-vă și voi. Ea n-are niciun bucată de capistă din corp. E complet normal această capră, nu? Sărituri Matrix nu face mare. Ai! Doamne ferește. Da. Ok, hai că am reușit. Aici s-ar putea să mă băgăs din cauza că m-am mai jucat acest joc. Și mi-e frică. Asta vrea să se sinucidă. Vrei să-l ajutăm noi pe el? Hai să-l ajutăm noi pe el. Du-te, domnule! Ui! Am picat. Ok. Bănuț! Stai că... Nu ați văzut absolut nimic. Uite un bănuț aici. Hai să-l iau și să merg undeva, fiindcă știu în apropiere. Asta e capra Spider-Man. Ok, aici era o chestie. Oare mai e? Am cam distrus-o. Lol, uite, mai e. Gata. Unde e? Mi-am luat... Ok, hai că am făcut și o chestie bună, dacă e. Măcar în acest loc nu vine poliția. Ok, unde mi-e omul de companie? Ok.
Așa, mi-am cumpărat un om de companie și am văzut cum vine mașina. Deci să ne aruncăm în fața mașinii. Lol. E puțin ciudat că tocmai ce am zis să ne aruncăm în fața mașinii și tocmai ce a venit el. Ok, capra asta este indestructibilă. Orice aș face, ea nu moare. Și să vă mai arăt o chestie, este omul meu de companie, hai să-l lăsăm aici. Știm de el. Uitați mașina asta de se rotește. Dacă ne prindem cu limba de ea, uite ce putem face. Vă spun că e capra indestructibilă și mai e o chestie de făcut aici. Uitați pe ăstea cum muncesc aici. Și aici vine trenul și n-ai mutat-o să vină pe partea asta. Hai ca noi să o mutăm. N-a mers. A trecut trenul. Ia mă, merge. Merge. Asta știu că se putea muta, dar văd că nu mai merge acum. Unde să mergem noi acum? Hai să mergem în casa lui ăla și lăsați notificările în pace. Și să mă calce... Aul, ce era să mă calce mașina, că am văzut pe lângă. Ok, hai să mergem pe unde eram. Pe aici, parcă. Intram pe... Intrăm pe aici. Se pare că nu putem. Lag, știu, lag, nu știu de ce e lag când filmez. Că eu când nu filmez nu e niciun strop de lag. Și când filmez, lagul de pe planeta Pământ. Mă jur, de așa se întâmplă. Ok, ia să vedem. S-ar putea să fi filmat mai mult de 10 minute, dar nu știu cât am filmat până acum. Dar filmez cam de 10 minute așa. Dacă am filmat mai mult, aveți noroc. Fiindcă eu nu prea am timp să filmez, dar filmez asta până când trebuie să termin. Și se pare că am trebuit să termin, dar hai să mai vă arăt o singură chestie. Uitați! Wow! Am plecat de pe hartă. Ok, eu am fost Bianca și sper să ne vedem și mâine. Pa, pa!